Doamnelor și domnilor, bună dimineața, sunt Mihai Daniel, bun venit pe canalul meu, bine v-am regăsit pe toți cei abonați acestui canal, bun venit celor noi. Din păcate, uneori și ce se întâmplă în politică are un impact asupra pieței cripto, sau din păcate sau din fericire. Cam asta e viața, multe lucruri merg mână în mână. Deși Bitcoin avea o zonă foarte puternică de suport la 38.000 de dolari, a scăzut sub acea zonă de suport în condițiile în care s-au anunțat vești legate de Ucraina, legate de Rusia și despre acest posibil război inutil al orgolilor, aș zice eu, care tot afectează ce se întâmplă în jur. Piața cripto este poate pentru mulți o rază de speranță, o metodă prin care poți să faci bani la modul individual, dacă înțelegi niște lucruri, dacă ai răbdare, dacă ești dispus să treci prin tot felul de stări, pentru că nu este ușor să tranzacționezi criptomonede, mai ales când ești 20, 25, 30, 40, 50% minus, sunt cazuri cu oameni care sunt mai mult de atât. Însă, dacă ne uităm macro, dacă ne uităm în termen de timp mai mare, putem vedea că piața cripto are niște cicluri. Adică nu este tot timpul jos, nu este tot timpul sus. E adevărat, noi suntem într-o corecție de peste 3 luni de zile. Zic corecție pentru că asta este direcția pieței. Unii o numesc bear market, alții o numesc altfel. Scuze, am uitat să vă urez o zi minunată. Poftă bună la micul dejun, poftă bună la cafea. Aveți grijă de voi, iar toți cei care sunteți în poziții deschise, ca și mine, de altfel sunt în poziții, am mai multe poziții deschise în One, care sunt toate pe minus, pe minus în sensul că s-au devalorizat monedele One, nu că aș fi vândut. Trebuie să vă țineți tare, să rezistați, să nu vineți, pentru că nu este momentul acum. Scenarii despre contextele cripto există din plin. De fiecare dată când piața cade și o ia în jos, totul pare apocaliptic. Însă, vă reamintesc că acum nici o săptămână eram la 45.800. O diferență majoră. E adevărat că acum 3-4 luni eram la 69.000. Poate pentru mulți nu înseamnă nimic chestia asta, dar vă zic, în 3 luni, dacă ai face un business imobiliar și cumpere azi terenul, nu cred că ți este nici prima autorizație. Da, păi să aștepți profituri. Iar tot ce se va întâmpla în această piață cripto, chiar și momentele dramatice, chiar și momentele de euforie, nu durează foarte mult. Doar drumul de la un all-time high până la un all-time low este un pic mai de durată, însă oportunități sunt pe tot parcursul. Mini corecții și mini creșteri au loc în fiecare lună, da? Adică oamenii care învață să analizeze corect piața cripto pot face un minim 10% procentual pe lună dacă au răbdare și execută trade-urile cum trebuie. Acum ceva zile i-am avut pe băieții de la NFTescu invitați la mine în podcast. De atunci am mai discutat cu CEO-ul lor, cu Robert Grecu, un personaj foarte simpatic care pe mine mă stimulează văzându-l cât de implicat este în ceea ce vrea să facă. Eu le-am zis și lor, le-am zis și celor care vin la mine cu proiecte de NFT, cea mai importantă chestiune este utilitatea. Îi felicit, au făcut sold out la prima tranșă de 500 de NFT-uri, asta înseamnă că este interes. Dar pentru mine mai relevant este ce vor face în viitor și anume utilitatea. Asta e cea mai importantă și vreau să vă zic ceva. În foarte scurt timp se va face tranziția de la pisici, căței și poze simple din NFT către lucrurile serioase. De exemplu, eu cu BitMarket în foarte scurt timp, probabil astăzi, vom lansa marketplace-ul de NFT-uri al nostru. Va fi un marketplace pe mai multe blockchain-uri. Urmează să implementăm blockchain-ul Ethereum și Elrond în scurt timp. Dacă avem programatori de Elrond
printre noi, am să-i rog să le lase un comentariu sau să ne scrie pe office@bitmarket.ro, pentru că vom dezvolta foarte multe lucruri. Intenționez să integrez moneda celor de la Elrond în procesatorul nostru de plăți, care sper să fie gata într-un termen relativ scurt. Și apropo de NFT Marketplace, toți cei care sunteți familiarizați cu NFT-urile, bănuiesc că nu aveți nevoie de niciun tutorial. Deocamdată am plecat pentru o perioadă din România și tehnologic nu prea am cum să fac tutoriale de calitate, dar încerc. Am să încerc să merg la niște prieteni care au calculator și să filmez tutorialul despre marketplace-ul nostru de NFT-uri. Vor fi operaționale blockchain-urile de la Matic, de la Harmony One, de la Binance Smart Chain. Cum ziceam, vom integra și Ethereum. Și veți putea să vă listați colecțiile de NFT-uri chiar la noi pe platformă. Toți cei care veți lista colecții de NFT-uri la noi pe platformă, bineînțeles că veți avea această promovare zilnică, cum fac cu platforma Bitmarket. De asemenea, probabil în Crypto Village, scuzați zgomotul de fundal, trece o mașină de tuns iarba, vom începe să facem parteneriate cu tot felul de proiecte și vom da utilitate. Îmi propun ca în următoarele 3 luni de zile, 4, să dăm drumul la primele atracții în Crypto Village. Acum suntem în faza de proiectare, urmează fazele de autorizare de proiect. Și eu declar public că sunt unul din cei mai mari militanți ai adopției de cripto în viața reală. Personal, cred că tot ce ține de cripto poate fi integrat. În fiecare zi mă uit pe platformă, pe Bitmarket și văd anunțuri. Lucrul ăsta îmi confirmă că lucrurile se întâmplă și au sens. Va fi un proces continuu de îmbunătățire și de lucru la această platformă. Cum ziceam, acum integrăm acest NFT Marketplace care nu există în lume, adică nu există nicio companie sau site sau platformă care să ofere mai multe blockchain-uri. Cele mari, de exemplu OpenSea, acolo poți să tranzacționezi, să listezi doar NFT-uri de pe blockchain-ul Ethereum. La noi veți putea, să zicem, anul acesta lista pe cel puțin 7 blockchain-uri. Sistemul nostru de plăți va fi funcțional. Sper să dăm drumul la vânzarea de produse direct din platformă cât mai curând. Însă, uitându-mă în spațiu cripto, nu cred că există o platformă cum este Bitmarket-ul, care să aibă capacitatea de a oferi atâtea servicii. Acum, foarte multe proiecte sunt doar apă de ploaie, adică doar un white paper și niște promisiuni și foarte mulți bani luați din piață. La noi nu e cazul. Eu am vrut să mă focusez pe partea asta de dezvoltare. Cum vă ziceam și ieri, moneda noastră BMK-ul va fi o monedă cheie la Crypto Village. Urmează în scurt timp să o listăm în bancomatele partenerilor noștri de la CoinZix Exchange. Când mă întorc în România, cam tot ce ține de tranzacționare și de ce fac eu pe internet, voi filma și va fi pe platforma celor de la CoinZix. Este un exchange în care eu am încredere pentru că sunt români de-ai noștri, avem suport de calitate și totul este așa cum trebuie. Vă doresc o zi minunată, aveți grijă de voi, toate cele bune!